Ungaria vrea să cumpere mai mult gaz din Rusia, iar în acest scop, ministrul ungar de externe s-a deplasat la Moscova pentru discuții. El a discutat și cu omologul său rus, dar deocamdată nu s-a ajuns la un acord. Însă, mai multe detalii despre acest subiect aflăm de la colegul nostru, Balázs Barabás, editor al FNews în Ungaria. Salut, Balázs! Bună ziua! Ce a cerut ministrul ungar de externe la Moscova? Ministrul ungar de externe s-a deplasat cu două scopuri la Moscova. Una a fost de a cere cantități suplimentare de gaz pentru Ungaria în perioada următoare, iar al doilea scop a fost de a transmite Rusiei poziția Ungariei referitoare la războiul din Ucraina. În ce privește gazul, Ungaria a cerut 700 de milioane de metri cubi suplimentari față de cât a cumpărat până acum. Această cantitate este necesară pentru a asigura ca populația să aibă gaz suficient pe perioada iernii, a spus ministrul ungar de externe, Peter Fiatro. În ceea ce privește războiul, Ungaria este de partea păcii, este necesar ca acest război din vecinătatea Ungariei să se termine cât mai repede. Deci cam acestea a fost punctele de vedere exprimate de ministrul de externe ungar Peter Fiatro la Moscova ieri. Și ce s-a mai discutat în afară de subiectul acesta legat de gaze? Dar după discuții s-a organizat o conferință de presă la care ministrul rus de externe Sergei Lavrov a acuzat Occidentul că se amestecă în acest război, că transportă arme Ucrainei și că ar fi mai bine ca Europa, la rândul ei, să se ocupe de problemele europene și să nu se amestece în acest conflict. Deci, Sergei Lavrov a condamnat poziția Europei și a Statelor Unite de amestec în războiul din Ucraina. Balázs, îți mulțumesc frumos pentru informații.